O poartă, bate cineva. Nu apare nimeni din curte. Bătăile se repetă. Apare un dulău. E după colțul casei, vine așa lângă poartă și zice dulăul: "Și vrei, băi, nu-i nimeni acasă." Ăsta se întoarce și se uită. A leșinat bietul om. Se trezește din leșin, se uită ce... "Băi, dar tu și nu știi să latri." "Ce știu, dar n-am vrut să te spari." Știți care e diferența între o cămilă și un om? Cămila poate să lucreze o săptămână fără să beie, dar omul poate să beie o săptămână fără să lucreze. Așa faci taică-tău, da? Păi, cred că dumneavoastră cu toții ați fost pe la grădina zoologică, așa-i? Da, oricum, măcar o dată în viață ați mers, cine n-are oglindă acasă, duci și la zooparc. Ați fost, poate, pe la circ. Eu înțeleg, la grădina zoologică mergeți ca să vă vedeți strămoșii. Dar la circ? Care este ocazia de a merge la circ? Îi cunoaște cineva, cred eu. Pentru că și mie mi-a zis odată o femeie, când mă uit la mata, am impresia că cei de la zooparc au uitat poarta deschisă.